Bonjour, je m'appelle Liliana, je vis en France et je fais partie de la communauté Rome de Roumanie. Hola, muy buenas, soy Agustín y soy un joven gitano del barrio de La Mina. Soy un joven residente aquí en el barrio, vivo en la calle Saturno y bueno, vamos a contaros un poco la historia de lo que estamos viviendo los vecinos del edificio Venus y el edificio Saturno. Gáspár László, sziasztok, Bagi lakos vagyok, 38 éves, 4 gyermek édesapja vagyok. Magyar cigány származású, és a Bagi romatelepen lakom. Jobban mondva már ki tudtam egy pár utcába költözni, és ez volt az álmom, hogy a gyerekeim jobb körülmények között nevelhessen fel. Mi chiamo Aurel, sono di origine rom, abito a Milano e vengo dal paese di origine, da Romania. Mă numesc Alex Fechete, sunt activist pentru drepturile romilor. Am locuit în Patarăt vreme de 7 ani, am ajuns aici nevrând, am fost obligat cumva să ajung aici, pentru că în 2010 autoritățile locale, primăria și primarul de atunci, domnul Sorin Apostu, au considerat că locul romilor nu este în oraș, ci undeva aproape lângă groapa de gunoi, pentru că aici ne vor și putea angaja pe groapa de gunoi sau ne vom putea produce mâncarea zilnică din mersul la gunoi, să dăm material. A băgat buldozerele fără să ne anunțe, ne-a anunțat cu 2 zile înainte, au venit iarna când practic e interzis să faci evacuări, a băgat buldozerele, au venit cu polițiștii și ne-au forțat ca să venim aici, ne-au adus lucrurile cu mașinile de gunoi, pe noi ne-au înghesuit într-un autobuz vechi, practic a fost ca o, să zicem, o deportare mai modernă, mai soft față de ce s-a întâmplat în anii 40, pe vremea fascismului. Am fost aduși aici, am fost 76 de familii care am locuit în comunitatea de pe coaste din cartierul Mărăști. Am fost aduși aici toți, dintre care doar 40 au primit un modul de locuit, ca așa îl numeau ei, pentru persoanele fără adăpost. Non è così come il mondo sta pensando, no? Perché tu sei rom lo stesso se vivi anche in una casa, se anche vivi in una baracca, non cambia niente, tu sei lo stesso rom, non ti cambia niente se sei in una casa. Il problema non è una scelta di vita che tu devi farla, è quello che accade, perché a me è accaduto, no? Che io non potevo avere una casa e dovevo vivere in una baracca, in una tenda, ma mi forzavo di vivere in una tenda, in una baracca. Non è una scelta che qualcuno vuole vivere in una baracca o vuole vivere in una tenda, ti sforzi di vivere quello che prendi. Sunt în Tibușcăci. Non, dites-moi Rien à voir, romanes. Prima dată, c'est la première fois. Là, tu es depuis 2 ans, mais la première fois quand tu es arrivé en France, tu dis. Tibuș. Ouais. Tu dis l'année de Penes au Bărș? 10 ani. 10 ani? Păi, De 10 ani. În 2012, parcă. Nu? 2012, je crois. 2012. Non? Si elle a besoin d'aide. Pentru locuință mai bună, să am și noi o bucătărie. E foarte greu, pe frigul ăsta. Pour un logement mieux, Oui. pour avoir une petite cuisine au moins. Elle dit qu'ils ont actuellement, ils ont cette petite, comment on dit, petit endroit, petite caravane où ils ont laissé un espace pour faire de la cuisine, mais ils mangent chacun leur tour, ils peuvent plus manger ensemble tous. Oui. C'est difficile et ils ont hâte de, comment on dit, ils désirent l'aide de la ville, des associations, des trucs comme ça, mais plutôt comme j'avais dit tout à l'heure et je le dis. La situación que estamos viviendo los vecinos en el edificio Venus y Saturno es un poco desesperante, ya que las condiciones en las que están los edificios son muy precarias, están prácticamente que se caen
se caen a cacho y debido a esto los vecinos se movilizaron para que su situación pudiera cambiar. Entonces se aprobaron unos presupuestos para poder derrumbar el edificio que finalmente no fueron destinados a ese mismo derrumbamiento y los vecinos siguen viviendo en condiciones muy precarias, muy malas. O sea, solamente hay que ver los edificios che sono muy antiguos e literalmente si stanno cayendo a caccio. In paese non avevamo una casa e abbiamo pensato di non stare più perché noi abitavamo in Romania in una casa di zio di mio marito. E poi lui dice dai dobbiamo andare, magari troviamo un lavoro e riusciamo a comprarci una casa, a fare un cammino perché poi più tardi arriveranno i figli, tutto altro e cosa facciamo, dove li teniamo? Noi n-am fost fără adăpost, primăria ne-a făcut fără adăpost, deci eram etichetați ca persoane fără adăpost cu toții și persoane care nu locuiesc în Cluj, cu toate că noi ne-am născut și am crescut în Cluj, inclusiv părinții. Câți ani ați trăit aici? În coșmarul ăsta, în iadul ăsta, am trăit vreme de 7 ani de zile, până în 2017 și cred că nu reușeam să scap din acest coșmar dacă nu ne implicam și noi personal în această luptă. Și acum, care este situația dumneavoastră? Păi, din fericire, am reușit ca să scap din această comunitate împreună cu alte 34 de familii. Și cum s-a întâmplat? Cine v-a oferit suportul necesar? Păi, prima dată, cred că Dumnezeu. După aceea, cred că oamenii minunați care au venit în suportul nostru, puțini, dar valoroși, care ne-au ajutat să cerem norvegienilor niște bani cu care să facem intervenții sociale la Pattaya. Inclusiv componenta de housing, care e cea mai importantă din punctul nostru de vedere al oamenilor care locuim în comunitate sau care am locuit în comunitate. Credem că această componentă este cea mai importantă și fără ea nu putem avea acces la educație sau la locuri de muncă decente sau cel puțin la o viață normală decentă. Igazából mindig is szerettem volna nagyobb házba lenni. Maga az életkörülmények hozták úgy, hogy egy 16 négyzetméteres szobába kellett, hogy lakjunk hatan, 3 gyerek, 4 gyerek, én és a feleségem. De aztán végül is 16 év lett belőle, hogy ott laktunk. Sajnos 2007-ben elvesztettünk egy 6 hónapos kislányt, ez nagy tragédia volt az életben. Poi è stata un po' faticosa la situazione perché eravamo i centri, no? Eravano le condizioni pesantissime, le baracche, le tende, una vita normale, una vita di una persona normale è di vivere in una casa, non di vivere in una tenda, di vivere in una baracca. Le seul accès, c'est le 115 ou un terrain ou un squat. Bien sûr. Ouais. Et quand tu fais la véraille, tu ne peux pas te présenter devant un bailleur, devant une ville. Je veux un logement social, mais regardez mes ressources et la faire rêver. Non, c'est rien qui est déclaré. C'est ça qui est le blocage d'accès au logement social. Donc, il faut d'abord scolariser les enfants, première étape, après trouver un travail. On ne peut pas accéder à un logement si on n'a pas de travail. Per me è molto importante perché da una tenda, da una baracca non sai anche vuoi andare a lavorare, se anche vuoi andare da qualche parte, non sarai più la persona pulita, la persona sistemata, sei sempre quello che qualcosa non va, che sei messo a disagio. Ma da una casa è tutto diverso. È tutto diverso. Io sono molto contenta, anche i miei figli lo stesso. Sono partito dalle baracche, poi visto che non dovevano essere più le baracche nel Milano, hanno sgomberato i campi, io ho scelto in quel momento di andare con mia famiglia a una comunità, in senso che una comunità che ti aiutano. Et ensuite, on a été expulsés et on a déménagé sur le terrain de Bobigny. Donc sur le terrain de Bobigny, c'est, comment dire, on peut dire que ce sont les portes vers l'insertion, vers le bonheur qui s'ouvrent sur ce terrain. Je crois qu'on a eu beaucoup de chance d'aller sur ce terrain parce que nous avons eu une belle rencontre.
Il s'agissait de Colette Gallet, une femme qui était présidente de l'association A793. A793, c'était une association qui faisait de la scolarisation des enfants roms vivant en bidonville et en squat. Et donc, du coup, ils sont arrivés pour faire leur démarche de scolariser les enfants. Et ce jour-là, nous, on a souhaité scolariser Daniela. Donc, je me suis dit, ça y est, je reprends. Même si on va nous regarder mal, on essaye. Ça vaut le coup d'essayer. Et donc, on a réessayé de nouveau et on a réussi à inscrire Daniela à l'école. Et je vous dis que ça a été le plus beau moment de notre vie parce qu'on n'arrivait pas à croire. Inscrire sa fille en France à l'école, c'était quelque chose d'extraordinaire pour nous. C'était quelque chose d'énorme qui nous est arrivé. Un momento en el que, bueno, las instituciones, como el Ayuntamiento de San Adrià, escucharon a los vecinos. También hay una asociación, que es la Asociación de Vecinos, que está aquí justamente en el edificio Mar. Pero bueno, finalmente intentamos hacer un poquito de presión con el Ayuntamiento para que nos escucharan, hasta que finalmente se aprobaron los presupuestos, ya que se entendía que las condiciones en las que se encontraban los edificios no eran las adecuadas. Pero bueno, finalmente lo que hicieron fue que intentaron que los vecinos residentes en ese mismo edificio reubicarlos a otras viviendas. Pero ¿qué pasa? Que estas viviendas no les daban vivienda por vivienda, sino que les hacían pagar la parte proporcional de la nueva vivienda, ¿vale? La diferencia de precio. Claro, muchos vecinos que ya tenían sus casas pagadas desde hacía años no querían volver a hipotecarse para otra vivienda, con lo cual las nuevas viviendas que se construyeron para estos vecinos acabaron haciendo alquileres sociales para gente que no es ni siquiera del barrio. Io in 2012, no? In 2012 stavo lavorando come domestica e su quel punto lì abbiamo fatto i documenti, a me e a tutta la mia famiglia, no? La carta d'identità italiana, la residenza. E su quel punto ci sono state delle persone italiane, no? Perché non ero nei centri a quel punto lì, che abbiamo fatto la domanda per la casa popolare, la iscrizione per la casa popolare. E quando siamo arrivati nei centri sono stati pure educatori, no? A starci dietro per avere la casa popolare. Vabbè, sono passati un po' di anni, non è stato facile perché sanno pure loro, è stato difficile. E poi dopo un po' di anni, ma ci sono stati un po' di anni, dai centri ci siamo andati nelle cooperative, nelle case delle cooperative e poi ci hanno chiamato, abbiamo firmato il contratto per la casa popolare, ma anche con l'aiuto degli educatori, ci sono stati molto vicini a noi. És hála Istennek a falusi csok segítségével sikerült kikötöznünk egy 60 négyzetméteres, több mint 60 négyzetméteres házba, egy bagi ügyvéd, dr. Péter Mihály, és a Bagi Takarékszövetkezet vezetőjének a segítségével. Nagy szerencsém volt, mert igazából kimaradtam a papírmunkákból, kimaradtam hát szinte mindenből. Tehát olyan mázlim volt, hogy látták rajtam, meg ismertek gyermekkoromnál fogva is, hogy igazából csak alá kellett írni a papírokat. Quando sono arrivato qua, la casa a me mi è piaciuto tantissimo perché ti sembra che quando mangi sempre, esempio, faccio un esempio così, mangi sempre fagioli e quando ci prendi un pezzo di carne ti sembra che hai preso il migliore. A me mi è piaciuto dall'inizio quello che ho potuto fare anche io di non pagare gli operai, ho fatto anche io quello che ho potuto. Transmettre, dire aux personnes qui sont dans ces difficultés que nous avons passées, et peut-être que c'est plus grave que nous,
Je crois que d'abord qu'il faudra leur montrer le soutien, la solidarité. Et je crois aussi que leur donner comme conseil d'avoir confiance en eux, de ne pas lâcher l'affaire, de lutter. Donc du coup, je crois qu'il ne faut pas se lâcher. Parce que la plupart des gens, et je ne parle pas que des personnes qui sont en difficulté de logement, je parle en général. Les personnes, quand on a un refus, on ferme la porte. Non, elle n'est pas fermée. Il faut réessayer, jusqu'à ce qu'elle s'ouvre. Et c'est ce que moi j'ai fait et c'est ce que je conseille à toutes les femmes, à toutes les personnes que nous soutenons, que nous accompagnons dans l'association. On leur dit, c'est pas grave, je les vois pleurer. C'est pas grave, on essaye la semaine prochaine. La personne, d'un coup, elle se ferme, elle se dit, ça y est, il y a une barrière fermée, j'ai plus de chance, c'est fini pour moi. Mais quand il y a quelqu'un d'autre qui lui dit, non, c'est pas fini, il y a d'autres jours, il y a une autre semaine, tu retournes vers la personne. Et si ça marche pas, mais tu retournes encore. Et tu retournes et tu cherches et tu fermes et tu frappes à toutes les portes. Et il y a toujours une porte de sortie, toujours. Moi, je crois en ça. Qu'il y a toujours une porte de sortie. Mais il faut avoir confiance, il faut être réaliste, il faut être, comme on dit, sûr de soi, sûr de ce qu'on demande, et être aussi, comme on dit, sincère. Quiero decirle a todas las personas que están viviendo una situación parecida a la nuestra que luchen, que visibilicen su situación. Tenemos varias plataformas desde las cuales podemos visibilizar nuestra situación, como por ejemplo hoy en día las redes sociales. Desde aquí, desde el barrio de la Mina, hemos luchado mucho mediante las redes sociales para que nos escuchen. Os aconsejo que luchéis. Mediante la lucha se encuentran soluciones. Vedi che ti stai mettendo, sei uguale come gli altri, come tutti gli italiani. Nessuno non ti fa vedere, guarda, questo è rom, questo va a rubare. Se sei tranquillo, se segui le strade giuste, arrivi a essere rispettato. De ehhez az életünkben felhalmozott törvénytelen dolgokat ki kell dobni, tehát tartozásokat rendezni kell, a törvénnyel ne kerüljünk összetűzésbe, és ha mindezek megvannak, és munkánk is van, nagyon fontos, ne legyenek iskolai hiányzások, óvodai hiányzások, és ha mindezek megvannak és nagyon akarjuk, akkor meg fognak minket találni azok az emberek, akik segítenek nekünk, vagy ha nem, akkor mi is meg tudjuk találni. Önkormányzat, családsegítő, civil szervezetek például itt Bagon a bogás segítségért. Asta este sigur. Și acum, dumneavoastră personal, stați cu familia unde? Eu cu familia am primit o locuință socială din cadrul proiectului Pata 1 în Baciu. Deci este un cartier la periferia Clujului, să zic așa, dar este chiar relativ aproape, dacă stăm să ne gândim, undeva la 5 minute, 10 de centrul orașului, dacă nu este trafic, bineînțeles. Și aveți toate utilitățile, Absolut toate deci este adecvat pentru un trai decent, deci da. Asta. Și aici câte familii au mai rămas? Pe acum au rămas în jur de vreo 50, pentru că cu primul proiect, Pata 1, s-au mutat, au primit 20 de familii locuințe din zona asta, din comunitatea coastă. Înțeleg. Și copiii de aici au acces la școală sau ce se întâmplă cu ei? Au, dar gândiți-vă că de obicei cu legea, există o lege care obligă părinții să-și înscrie copiii la cea mai apropiată școală din circumferință sau nu știu cum se numește, circumspecție, ceva de genul se numește legea. Și atunci toți copiii sunt obligați fie să meargă la o școală segregată în care se învață în clădiri separate, romii învață într-o clădire, românii într-o clădire, curtea e separată în care iasă romii la joacă într-o curte, românii la joacă într-o curte. Deci ce șanse au oamenii ăștia sau copiii ăștia la un viitor sau incluziune sau la educație de calitate, cum ne place să spunem. Abandonul școlar e foarte mare pentru că, vă dați seama, locuind într-o comunitate sunt multe obiceiuri nesănătoase, multe exemple negative și atunci copiii au nevoie de îndrumare sau de exemple pozitive după care să se ghideze. Sper că noi, familiile care am plecat de acolo, suntem un exemplu pozitiv pentru ei și chiar... Cu siguranță.
Pentru unii dintre ei suntem. Alții deja sunt o speranță pierdută, dar majoritatea văd speranța de a pleca de aici. Cred în speranța. È tutto diverso, la mia vita è cambiata tantissimo. 3/4 di mia vita è cambiata, nel senso, io adesso sono sicura che i miei figli hanno un posto sicuro dove possono stare, che nessuno non viene a sgomberarli, nessuno non gli dice nulla. E loro possono iniziare la loro vita normale come le altre persone, ma sono rom, lo stesso sono rom. Ma la differenza è che non vivono più in una baracca, in una tenda.